În această seară s-a dat startul celui mai important eveniment destinat promovării artei populare românești în Republica Moldova, Festivalul Tradițiilor Românești, și a deschis ușile și așteaptă vizitatorii în Grădina Botanică din Chișinău. Timp de 3 zile, meșterii populari din toate județele României vor prezenta arta țesutului, pictatului pe sticlă, tainele olăritului, dar și concerte cu artiști îndrăgiți pe cele 2 maluri de Prut. Costume populare, veselă din ceramică, covoare, dar și blânuri realizate cu multă dragoste de meșterii populari din România au fost expuse la Festivalul Tradițiilor Românești. Am adus platouri pentru mămăliguță, pentru prăjiturele, fiecare, dacă vrea, lumea o pune și pe perete, dacă nu se mănânce din ele, pentru uz gospodăresc și ornamental. Castroane pentru salată, castroane de ciorbă. Ouă încondeiate, cum se lucrau pe vremuri bătrânești, cum se lucra în toată zona Bucovinei. Aici am lăcuit ceva astea în relief. Asta e altă tehnică. La acest festival am întâlnit-o și pe Cornelia Bodescu din orașul Bistrița, România. A venit cu costume populare autentice realizate din mărgele, iar această îndeletnicire a moștenit-o de la străbunica sa. Sunt toate lucrate doar manual, se lucrează inclusiv dantela care se pune și la băieți, și pe partea bărbătească, și la femei. Totul se lucrează doar manual la costumele populare tradiționale de la noi, de la Bistrița Năsăud. Vizitatorii spun că au găsit aici cele mai deosebite lucrări realizate de meșterii populari de peste Prut. Totodată au ascultat un concert inedit. Sunt lucruri foarte interesante. Se vede că se renaște din nou tradiția noastră românească. Adică sunt lucruri interesante, sunt toate, dar și mai mult m-au interesat, dar și ne-am procurat. A, așa, iată așa ceva pentru lumnărele. Expoziții de lucrurile noastre tradiționale și lume plăcută, timp bun. La eveniment a participat și președintele Parlamentului Igor Grosu, dar și ambasadorul României în Republica Moldova, Cristian Leon Țurcan. Am ajuns la o normalitate, ca și la Chișinău, și la București, să ne simțim bine, să ne simțim aproape, să ne simțim ca acasă. Aceste zile pline de concerte, de talente, pe scenă, meșteri, să invităm toți prietenii, rudele, familia, să vină încoace, să simtă că aici bate inima românească, tot suflul românesc, zilele astea s-au adunat la Chișinău. Ceea ce vedem astăzi aici, vedem un spirit european, pentru că vedem tradiții din România europeană aici, în Moldova europeană. Căci Europa despre aceasta este, despre protejarea tradițiilor, despre ocrotirea tradițiilor. Cel mai mare proiect al instituției, al Departamentului pentru Relația cu Republica Moldova de până acum și cel mai amplu eveniment destinat promovării artei populare românești în Republica Moldova. Festivalul Tradițiilor Românești se va desfășura până duminică, iar vizitatorii vor avea acces gratuit în Grădina Botanică din Chișinău.